Constituită și deschisă, declară această adunare, la care astăzi e prezentă întreaga Românie Mare. Dorinței voastre se supune această întrunire și România vă salută din suflet cu iubire. Urmași de domni și voievozi și descendenți de oaste, la Alba Iulia în cetate, la sfatul țării noastre, veniți aproape, dragi români, cu inimă și steaguri, în cinstea dacilor străbuni, a voastrelor meleaguri. Române, vrerea, visul tău, eterna libertate, te vor călăuzi mereu la luptele armate. Se răscolește brav pământ de mii de ani încoace, în pieptul vostru sângerând, unirea se face. Rănile voastre n-au trecut, v-a fost și soarta cruntă, v-a fost și patimă și scut această glie sfântă. Strămoșii voștri s-au luptat cu hoardele străine. Sunt mărturii ce stau dovadă a veacurilor pline. În vitregie v-au prădat, voiau să cucerească, dar focul arde neîncetat în vatra strămoșească. Sub sabie și sub urgii de fii vom iarăși puși, îndreptățiți atunci vom fi ai patriei supuși, urmași de domni și voievozi și descendenți de oaste, prezenți aici cu mic, cu mare, la sfatul țării noastre, constituită și închisă, declară această adunare, la care s-a votat unirea în vechile hotare. Ridică-te, țară, în picioare, fii mândră între popoare, trăiască România Mare, trăiască România Mare!